Bine v-am regăsit, dragi copii! Sunt Claudia și am ales să citesc pentru voi povestioara Bunicul, scrisă de Barbu Ștefănescu de la Vrancea. Se scutură din salcâm o ploaie de miresme. Bunicul stă pe prispă. Se gândește. La ce se gândește? La nimic. Numără florile care cad. Se uită în fundul grădinii. Se scarpină în cap. Iar numără florile scuturate de adiere. Pletele lui albe și crețe parcă sunt niște ciorchini de flori albe. Sprâncenele, mustățile, barba, peste toate au nins ani mulți și grei. Numai ochii bunicului au rămas ca odinioară, blânzi și mângâietori. Cine trânti poarta? Credeam că s-a umflat vântul, bată-vă norocul, cocoșeii moșului! Un băietan și o fetiță, roșii și bucălați, sărutară mâinile lui tata moșu. Tată moșule, zise fetița, de ce zboară păsările? Fiindcă au aripi, răspunse bătrânul sorbind-o din ochi. Da, rațele n-au aripi? Ele de ce nu zboară? Zboară, zise băiatul, dar pe jos. Bătrânul cuprinse într-o mână pe fată și în cealaltă pe băiat. O, voinicii moșului! Și zâmbi pe sub mustăți și îi privi cu atâta dragoste că ochii lui erau numai lumină și binecuvântare. Tată moșule, da, cocorii, unde se duc când se duc? În țara cocorilor. În țara cocorilor? Da. Dar rândunelele unde se duc când se duc? În țara rândunelelor. În țara rândunelelor? Da. Tată moșule, aș vrea să-mi crească și mie aripi și să zbor sus de tot, până în slava cerului, zise băiatul netezindu-i barba. Dacă ți-or crește ție aripi, zise fata, mie să-mi prinzi o presură și un sticlete. Da, ce fel! Și mie? Fata se întristă. Bătrânul o mângâie și îi zise băiatului. Bine, să prinzi și pentru tine, să prinzi și pentru ea. Ție două și mie două, nu-i așa, tată moșule? Firește, ție două, lui două și mie una. Vrei și tu, tată moșule? Întrebă băiatul cu mândrie. Cum de nu? Mie un scotiu. Ce fericiți sunt! Băiatul încalecă pe un genunchi și fata pe altul. Bunicul îi joacă. Copiii bat din palme. Bunicul le cântă. Moi cazace căzăcele, ce cați noaptea prin argele. Moi cazace căzăcele, ce cați noaptea prin argele. O femeie uscățivă intră pe poartă cu două donițe de apă. Copiii tăcură din râs și bunicul din cântec. E muma lor și fata lui. Cum îl văzu, începu. Ii, tată și dumneata, iar îi răzgâi, o să ți se suie în cap. Bunicul ridică mâna în sus, aducând deștele ca un preot care binecuvântează și zise prelung. Lăsați pe copii să vie la mine. Bine, tată, bine, dar știi, o, bată-i focul de copii. Femeia intră în casă. Să-i bată norocul și sănătatea, șopti moșul, ca și cum ar fi mustrat pe cineva, și îi sărută în creștetul capului și pe unul și pe altul. Și iar începu râsul și jocul și cântecul. Se osteni bunicul, stătu din joc. Copiii începură să-l mângâie. Din vorbă în vorbă,
Copiii se făcură stăpâni pe obrajii bunicului. Partea asta e a mea. Și partea asta a mea. Mustața asta este a mea. Și asta a mea. La barbă se încurcară. Bunicul îi împăcă zicându-le: pe din două. Și copiii o și desplicară cam repede, că bătrânul strânse din ochi: jumătate mie. Și jumătate mie. Și după ce o împărțiră frățește, începu lauda. Băiatul: mustața mea e mai lungă. Fata: ba, a mea e mai lungă. Și băiatul întinse de o mustață, și fata de alta, ba lui, ba ei, să fie mai lungă. Pe bunic îl trecură lacrimile, dar tăcu și îi împăcă zicându-le: amândouă sunt deopotrivă. Și-a mea și-a ei. Și-a mea și-a lui. La obraj cearta se aprinse mai tare. Partea mea e mai frumoasă. Ba a mea că e mai albă. Bunicul zâmbi. Ba a mea că e mai caldă. Ba a mea că e mai dulce. Ba a mea că nu e ca a ta. Ba a mea că are un ochi mai verde. Ba a mea că are un ochi și mai verde. Bunicul abia se ținea de râs. Ba a mea. Ba a mea. Și băiatul, înfuriindu-se, trase o palmă în partea fetei. Fata țipă, sări de pe genunchiul bătrânului, se repezi și trase o palmă în partea băiatului. Băiatul, cu lacrimile în ochi, sărută partea lui și fata suspinând pe a ei. Mama lor ieși pe ușă și întrebă răstit: ce e asta, vierni adormiți? Obrajii bunicului erau roșii și calți. Și surzând fericit, răspunse fiesii: lăsați-i pe copii să vie la mine. Și-am încălecat pe oșa și v-am spus povestea așa. Și-am încălecat pe o roată și v-am spus povestea toată. Și-am încălecat pe o lingură scurtă să trăiască cine ascultă. Și-am încălecat pe un fus să trăiască cine a spus. Și-am încălecat pe o căpșună și v-am spus o mare și gogonată minciună. Vă îmbrățișez, dragi copii, și vă aștept data viitoare cu o nouă și frumoasă poveste.